Suntem în partea a doua a emisiunii Seniorii Petrolului Românesc. Invitații mei sunt domnul inginer geofizician Ștefan Pătruț și domnul doctor inginer geolog Vasile Dan Șindilar. După Dan mai urmează ceva, nu? Nu. Deci nu ești CTR, da? Deci Vasile Dan Șindilar. Aș vrea să depășim puțin momentul. Eu am anunțat deja ce diplome. Iată o diplomă de bacalaureat, da? Deci, a făcut liceu unde? Tata era și unde țăran, sărac, practic. Dar, când citim registrul de la primărie, de la, așa, găsim aici că tatăl lui a semnat declarația. Martorii n-au semnat-o, martorii neștiind, a pus degetul. Se procede, da. Nu știu dacă ceea ce era o procedură uzuală, dar ce s-a întâmplat este că... Acum e pentru cazier, s-ar putea de spune că e pentru dosar. Da. Deci, bunicul meu, fiind unul din foarte puținii, poate singurul știutor de carte din sat, din comună, a fost făcut notar, ca să poată să fie cineva acolo ca să înregistreze certificate, forme și așa mai departe. Când s-a instaurat regimul comunist, a fost descoperit notar, declarat unealta exploatatorilor burghezo-moșierești și i-a stricat dosarul tatălui meu. Asta a fost unul din motivele pentru care mai târziu trebuia să scrie autobiografia în care specifica originea mic burgheză. Și unul din motivele pentru care nu i s-a propus decât foarte târziu în viață să devină membru de partid, dar vom ajunge la episodul acesta mai târziu. Haideți să depășim acest moment. Nu, stai puțin. Deci, nu, să depășim acest moment, rămânem asupra diplomei, dar unde a făcut liceul totuși, da? Deci, am învățat la școala din sat și învățătorul din sat, în acea epocă, între cele două, în preajma războiului mondial, era un om care făcea parte dintr-o generație care încerca să ridice cât mai mult nația, pornind de jos, de la o pincă. Și el a vorbit cu părinții tatălui meu și le-a spus: băiatul ăsta e foarte deștept, trebuie să-l dați la carte. Și maică-sa, Alexandra, s-a ținut de capul bărbatului ei și le-a dat pe tatăl meu la carte, unde a ajuns la liceu în orașul Roman. A absolvit liceul în orașul Roman. Îi vedem acolo poza asta, figura lui care era așa de un fel de copil amărât de la țară, pentru că tatălui era suficient de sărac și nu prea avea cum să-l ajute, îi mai dădea el ceva, probabil să trăiască la oraș, în orașul Roman. S-a descurcat acolo cumva tatăl meu, stând în gazdă la o rudă mai îndepărtată, un fel de văr de-al tatălui său, unde îi dădea meditații, îl ajuta cumva, dădea meditații unui văr de-al treilea de-al lui în timpul liceului și l-a ajutat, pare să se termine și el liceul. Da, aș vrea să ajungem, totuși că suntem presați de timp și aveți multe lucruri, să ajungem și la Universitatea Mihăileană din Iași. Iată aici o poză elegantă, o privire ageră, pătrunzătoare. E student în anul întâi, la sfârșitul anului întâi, când nu știu bine cum a reușit să-și facă un costum de haine și s-a pozat în acest costum de haine. Nu l-a închiriat. Nu l-a închiriat. Cum se procedează, dar da? Acel costum de haine, cu același costum de haine a terminat și universitatea. A fost foarte sărac, în așa fel încât în anul întâi era ce se cheamă iepure. Iepure, da. Nimeni nu știe ce înseamnă iepure în ziua de astăzi. Ce înseamnă iepure în ziua de astăzi? Ce însemna pe atunci. Deci, dormea în căminul studențesc, pe șest, cum se spune. Da. Deci, pe blat, aveau plici, aveau blat. Un fel de priciuri și colegii se mai înghesuiau și făceau un loc pentru el noaptea și dormea. Dar se întâmplau și inspecții. Și cel care era, dormea acolo pe șest, trebuia să țâșnească ca un iepure, să fugă ca să nu fie prins acolo. Asta se chema iepure. Da, vânători și iepuri.
Aici o imagine sepia, plină de farmec. Eu aici am remarcat o poză luminoasă, îl văd pe tatăl dumneavoastră aici jos, da? Da, da? În extrema noastră dreaptă. Da, îl văd pe tatăl dumneavoastră jos și poate mai comentați, poate ne ajută și domnul doctor. Mai sunt și alții, mai sunt și alte personaje interesante, da? Da, tatăl meu a fost parte dintr-o generație de intelectuali veniți foarte de jos, de la țară, practic. Eu nu știu care dintre cei de acolo, nu-i cunosc pe toți, doar dintre colegii lui, bănuiesc că fetele, și observați că sunt foarte multe fete care... Foarte și frumoase! N-am zis cochete, da? Așa. Deci așa văd eu. Deci, nu o să vedeți altfel? Probabil că fetele veneau din familii mai... Așezate. Mai așezate, mai urbane. Da. Dar băieții, pe care îi știu eu de acolo, toți... Dați-mi un nume, deci, de... Deci, aici a avut un coleg... În stânga, deci în stânga, cel din mult stânga, Nicolae Grigoraș a fost unul din numele de frunte ale geologiei românești. Un concurent al tatălui tău? Să-i spunem, ei au fost într-o rivalitate prietenească, s-au respectat. Există foarte rivalitate mult. Prietenească? Există, da? Să, da? Da, da. Da. Așa, lângă el este un alt avocat care a fost din generația lor, un alt geolog din generația lor, Marius Sonescu. În partea dreaptă, jos, stând culcat simetric față de taică, mi-a fost unul din bunii lui prieteni, Olaru, Ion Olaru, care a ajuns în, mai târziu profesor la... Institutul de, mai știu exact ce, din Galați și, da. Și alții. Toți aceștia au venit de la țară, copii mai mulți sau de părinți, mai mulți sau mai puțin săraci, care au avut o șansă. Au avut o șansă la care mă voi referi imediat. Da. Sunt obligat să trec mai... Mai era altceva înainte. Bun, de acord. Da? Iată, iarna aici. Cum putem să spunem? La schi, în da? În 1937, această generație, ghidată de profesorul Ion Atanasiu, s-a terminat, și-a obținut licențele și urmau să-ți găsească de lucru. Ce s-a întâmplat în acel moment a fost că în România erau deja intrate societăți străine pentru exploatarea petrolului. Și... la autoritățile, deci era în timpul dictaturii regale, nu era încă dictatura, în 37. Deci, dar în orice caz... Unde lucra atunci Steaua Română? Unde lucra atunci, da? El a fost angajat la Steaua Română, la această societate olandeză. S-a emis o lege prin care toate aceste societăți erau obligate ca 60% din personalul tehnic să fie român. Și societățile s-au adresat imediat universităților cerând tineri absolvenți, că nu aveau de unde să-i scoată. Și așa, mulți dintre ei, foarte mulți cei mai buni, ca Grigoraș sau tatăl meu sau Țonescu sau alții, au fost angajați de aceste societăți. Și aici am impresia eu că din povești, judecând după poveștile părinților mei și făcând comparația cu ceea ce ni se povestește că se întâmplă aici în momentul de față, când sunt societăți străine, care unele dintre ele fac același lucru, exploatează petrolul românesc, nu OMV-ul ce face. Bun, să lăsăm OMV-ul, haideți să rămânem la Steaua Română totuși, da? Nu fac politică, nu fac niciun fel de politică, dar atunci aceste societăți erau niște focare de cultură occidentală și de civilizare a României. Deci, această societate străină dezvoltase un centru, un adevărat centru micorășel, care se chema Colonia. Construise case pentru salariații ei. Cantine. Aveau... Nu mi-aduc aminte de cantine, taică mi-a venit totdeauna să mănânce acasă când lucra, când era la sediu. Aveau o bază sportivă. Super, campionate, concursuri, super, cupa, unde putea veni da, deci era obligat să intre în lumea mondenă. Și da, aveau un club, aveau terenul de tenis. Taică meu, care era un copil de la țară, a venit acolo și le-a dat cu nasul de toate lucrurile astea și i-au plăcut. Și a ajuns
a învățat limba engleză. Nu știa engleză când a terminat liceul, nu se făcea engleză în școală la ei. A învățat să joace tenis, a învățat să joace bridge, a găsit oameni care l-au dus pe munte și l-au învățat să schieze. Aici am vrut să ajungem și am ajuns. Iată și alte ipostaze ale tatălui dumneavoastră. Le arătăm deocamdată așa. S-a întâmplat? Nu le comentăm. Aici avem, nu s-a întâmplat nimic. Aici avem, vă rog, imagini deci, cu părinții mei. Părinții mei au fost colegi de facultate. De la maica mea mai mult decât de la tata am aflat cât de sărac a fost în perioada facultății. În anul 2 a reușit să obțină o bursă, a obținut o bursă prin concurs și a putut să-și plătească căminul, așa, și a putut, hai să spunem, să mai mănânce, dar îmi povestea mama că era invitat, îl invita la ea acasă, mama venea dintr-o familie de orășeni, da, așa, și era uimită de cât putea să mănânce în weekend. Deci, recupera. Da, recuperarea. A fost de-al minte foarte slab tot timpul. Ștefan, aș vrea să avansăm puțin. Ce avem noi aici? Văd o planșă tehnică și te rog să ne explici. Da, făcută de mâna mea, nu de specialist, dar aceasta explică ceva din, încerc să explic cu ea ceva din arta și știința geologiei de petrol pe care tatăl meu a posedat-o în gradul cel mai înalt. Deci, acolo în mijloc unde, cu o formă sugestivă, care scrie sare, apare un diapir, ce se numește de sare, un munte de sare care s-a ridicat străbunând stratele, da? Stratele geologice și închizând pe aceste strate ce se numește o capcană de petrol, de țiței, taică nu suporta deloc termina de petrol, țiței. Da. Deci, într-un zăcământ de țiței închis într-o capcană sub niște straturi impermeabile, se adună hidrocarburile și apa și se ordonează conform greutăților specifice. Gazul cel mai ușor deasupra, în stratul de dedesubt petrolul și apa cel mai jos. Foarte didactic. La suprafață vedem trei mici forme care sugerează o schelă de petrol și de la schele, ele pornesc niște linii drepte în jos care ar fi sondele. Trebuie să ai știința de a înțelege geologia din subsol în așa fel încât să pui sonda în așa fel încât să nu ajungă în gaze, zona aceea pe care se vede o sondă, cea mai aproape de sare, care ajunge în gaze. Ai ajuns acolo, sonda e rupe, poate să provoace un dezastru, e pierdută. Dacă te duci prea departe, a treia sondă spre dreapta, intră în apă, sonda se inundă, e pierdută. Trebuie să ghicești locul unde sonda pătrunde în țiței. Și din geologii pe care avea Steaua Română și nu numai Steaua Română, și alte companii care existau în zonă, tatăl meu era cel care avea cel mai puține sonde pierdute. Bun. Mai am aici o diplomă pe care vreau să o arăt. 1947, diploma de doctor. Și a absolvit diploma de cu cine doctorat. Doctoratul? Am spus deja, conducătorul da? Lui, dar a fost profesorul Ion Atanasiu. Nu i-a fost așa de ușor pentru că la societatea aceasta a făcut în primul rând muncă de cartare geologică pe teren. Deci era foarte mult plecat. Cam 8-9 luni pe an era plecat și cam absent din familie. Încerca el să compenseze asta cu prezența în lunile de iarnă când se întorcea, dar și atunci trebuia să lucreze. Atunci își fă definitiva de fapt viziunea geologică asupra zonelor și punea aceste sonde care trebuiau să producă. Ștefan, te las puțin să te odihnești. Nu sunt obosit. Nu, dar nu vreau nici să obosim noi și am să-l rog pe invitatul meu. Am aici un contract, tema numărul 614, evoluția bazinului de sedimentare din zona Mării Negre în timpul Mezozoicului, în vederea stabilirii condițiilor de acumulare a hidrocarburilor. Ministerul Industriilor, Regia Autonomă a Petrolului Petrom, ICPT Câmpina, Secție Cercetare București. Vă rog frumos, știu că ați colaborat, da, în ultima parte a vieții cu domnul doctor docent. Da. În ce a constat această colaborare? Povestea e mai lungă și cu boala mai lungă. Da, măcar... Da. Pe scurt, ca să nu rețin, fostul meu șef de la acea vreme, care
lucrase cu domnul Pătruț mai mult, domnul doctor Ioan Costea, tot Ioan, a reușit să îl angajeze prin contract, era după Revoluție acum, pe domnul doctor Pătruț, care stătea foarte aproape de... Și trecea prin... Trecea dânsul și după ce ieșise la pensie, trecea să vadă ce mai facem. Ce a mai apărut nou, chit că nu mai era, să spunem, angajatul nostru și colegul nostru, dar rămăsese fiind foarte, foarte aproape, după cum repet, a treia casă de la treilea bloc de lângă institut. Venea să vadă ce mai facem, ce mai apărut nou, pentru că, după cum spuneam, iubirea și curiozitatea îi rămăsese aici la geologie. Și șeful meu de atunci, cum spuneam, domnul doctor Ioan Costea, a reușit să-l angajeze prin contact în acest proiect pe care noi îl executam și pe care l-am condus. Ultimul proiect, practic, a fost, pentru că după aceea dânsul, în timpul acestui proiect, s-a îmbolnăvit și, mă rog, chiar l-am ajutat în niște momente în perioada respectivă. Deci ultima temă pe care, să spunem, temă de cercetare, un proiect la care dânsul a lucrat și la care am colaborat în mod efectiv și atunci l-am cunoscut mai bine. Atunci am reușit și eu să prind câte ceva sau să-l văd așa cu răbdare de bunic, cum îmi spunea poate eu mai tânăr, stai, ai răbdare, că o să o rezolvăm. Eu eram, spuneam că, domne, aici uitați că e greu, aici ce facem, cum ne... Ușor, să adunăm datele, să le punem, să le discutăm după ce le avem pe toate și o să vedem ce o să ne iasă și vedem ce hotărâre vom lua la momentul respectiv sau cum vom rezolva problemele pe care le avem în referitoare la cum a evoluat sau ce se întâmpla în timpul respectiv acum niște sute de milioane de ani cu bazinul respectiv, cu zona respectivă din zona Mării Negre. Foarte frumos. Cu acordul regiei, mai rămânem puțin cu acordul regiei și nu aș vrea să treacă neobservată și activitatea publicistică, deși nu și-a scris Cartea Vieții. Proiectarea și exploatarea zăcămintelor țării și gaze de geolog Pătruț Ion pentru uzul școlilor medii tehnice de petrol. De asemenea, revista de petrol și gaze, numărul 5, idei noi în problema originii și genezei petrolului, doctor I. Pătruț. De asemenea, numărul 11, petrol și gaze, contribuții la cunoașterea geologiei platforme oezice, stratigrafie. Și aici îl rog pe Ștefan, am deja o planșă pe care aș vrea să o explice. Bănuiesc că e vorba de un manuscris. Da. Ea ilustrează marele respect pe care tatăl meu îl avea pentru cuvântul scris. Scria greu, în sensul că cizela, era un perfecționist. Îi se părea că ideile nu sunt niciodată suficient de clare. Deși eu care le citeam, îi citeam manuscrisele, încercam să-l convinc că sunt foarte bine și foarte clare. Firește că ceea ce a ilustrat aceste câteva exemple nu reprezintă decât o foarte mică parte din ceea ce a scris. Categoric am putut să strângem și noi. Care ele înșine cu ajutorul invitatului nostru. O mică, foarte mică parte din ceea ce a redactat pentru care parte de serviciu. Acestea erau secrete pe vremea comuniștilor și acesta a fost și unul din motivele pentru care nu a avut nu a avut curajul, deși l-am îndemnat de multe ori să-l aibă, de a începe să sintetizeze toate cunoștințele despre geologia de petrol într-o istorie, într-o geologie a României. Iată, de asemenea, am publicat în anuarul Institutului de Geologie și Geofizică, Ion Pătruț, Cornelia Paraschiv, de asemenea Ion Pătruț, după, cred că post-mortem, în 1995, Ioan Costea, șeful dumneavoastră, da? Să fiind urmașul demn al domniei sale, diplomă de doctor docent în științe, onorant această diplomă, și avem și câteva medalii pe care domnia sa
le-a luat. Ai putea să arăți câteva medalii de acolo, dacă vrei să arăți? Nu, da? Cred că, nu cred că asta este important. Aș vrea mai mult, mai curând. Te rog. Sunt niște tinichele din diferite țări. Deci medalii tinichele. Da. El nu prea le dădea importanță. Da, a venit cu ele, și am dus în emisiune. A, da, sigur, le-a dus înapoi, dar și-a dat o mulțime, a împărțit o mulțime de ele pe la, dintre ele pe la niște nepoți cărora le plăceau tinichelele. Ce aș vrea să spun eu aici este un lucru, nu vreau să intru în polemică, dar... Nu, sau... puteți să intrați, fiind de ce că există polemici cordiale, polemici da. A la Ștefan da. Pătruț, cum doriți. Ceea ce aș vrea să precizez eu aici este să... evoluția carierei lui, pentru că sunt lucruri scrise, într-o biografie, să-i spunem, nu biografie, cum să-i spunem, monografia elitelor petrolului românesc, care sunt incorrecte. Și eu vreau să le corectez acum. Foarte bine, chiar te rog. Deci, ceea ce nu s-a spus este aceasta. În 1950, după tatăl meu a fost promovat geolog șef al Trustului de Explorări Geologice București. Acest trust de explorări nu era altceva decât Sovrom Petrolul. Dacă vă mai aduceți aminte sau dacă nu o aflați acum, deci după ocuparea țării de către sovietici, așa numita eliberare, aceștia au impus României un tratat de pace în care beneficiau de exploatări bogățiilor lor minerale și Sovrom Petrolul, deci care era companie sovietică română de explorare a petrolului, a fost aceasta, care l-a angajat pe tatăl meu, pentru că ei aveau nevoie acolo, în primul rând, de cei mai buni profesioniști pentru ca să poată exploata petrolul românesc. Și el a fost cel ales să fie geolog șef. Geologul șef era românul cel mai important, mai în rang înalt, deasupra căruia erau consilierii sovietici. Da. Pe de altă parte, românii, guvernul comunist, vrea și el să participe și vrea și el și și-a înființat un minister al petrolului, unde a promovat oameni de valoare pe care îi găsea. Românul numărul unu și geologul lor numărul unu al petrolului a fost colegul tatălui meu, Nicolae Grigoraș. De care ați pomenit. Pe care am pomenit. Nicolae Grigoraș avea un dosar foarte bun. Era fiul de țăran... Care nu știa să scrie. Nu știu asta. Nu. Zic și eu, apropo de... Era fiul de țăran sărac în acte. Tatăl meu era fiul de mic burghez în acte. Deci, în mod paradoxal, au urmat drumuri diferite, dar în acea monografie de care am pomenit, tatăl, nu se vorbește nimic de angajarea tatălui meu în 1950 aici la acest Sovrom Petrol, ci apare ca și cum ar fi fost subordonatul lui Nicolae Grigoraș, de la care ar fi învățat geologia. Ceea ce e bună această observație, da? Ok. După aceea, când s-au desființat sovromurile, tatăl meu a trecut să lucreze în Ministerul Petrolului și din Ministerul Petrolului a ajuns la acest institut de cercetări care a fost inițial în București, după care în 72, cred, în Ceaușescu a hotărât să lege producția, cercetarea de producție, a fost mutat la Câmpina, dar institutul a rămas cu o secție în București unde a lucrat tatăl meu până la moarte. A fost pensionat în 89, este adevărat. Cam cartea lui de muncă aici, care arată toate funcțiile prin care a trecut. A fost pensionat în 89, dar a continuat să lucreze pe contract cu institutul. Bun. Până Ștefan, îți mulțumesc. Am depășit foarte mult timpul. Mai am o ultimă imagine de final. Eu aș vrea să spun totuși, după procedeul meu, pe o metodă cu care am fost de acord, că de multe ori, numele de familie și numele de potere sunt predestinate. La Pătruț am găsit perfecționist, plăcut în societate. La P am găsit părintesc, pătrunzător, T tenace, tact, R riguros, respectuos, receptiv la noutate, U uman, umor, Ț țigară,
fuma foarte mult, ținută. Ținuta sa impunea respect. Iertător, om de echipă, om glumeț, hâtru, natural neobosit. Liviu Dumitrașcu, realizatorul emisiunii Seniorii Petrolului Românesc, vă mulțumește pentru participarea, pentru determinarea dumneavoastră la această emisiune. Îmi iau la revedere, stimați telespectatori de la dumneavoastră, mulțumindu-vă pentru fidelitate. Ne vedem săptămâna viitoare. Bună seara!